Salutare toată lumea, sunt Gâtăcu Gaming 009, iar în acest video vă voi arăta cum să vă băgați simplu și rapid moduri în GTA San Andreas. Stați o secundă. Perfect. Mai întâi scrie Google.com. Adică știți, eu eram pe YouTube, vedeam la alți prieteni. Și scrieți gtaal.com. Pentru că noi vrem să băgăm moduri în GTA San Andreas, pe GTA San Andreas dăm. Aici aveți mai multe opțiuni, aveți mașini, motoare, biciclete, elicoptere, așa mai departe, moduri, Cleo, skin-uri, programe. Așa arată și pagina de pornire, dacă vreți să vă interesați un pic. Bine, hai să zicem că noi luăm mașina aceasta, acest BMW. Aici aveți mai multe mărci pe care să alegeți și dacă dați pe BMW gen, o să vă apară toate mărcile de BMW, BMW 30, așa mai departe, știți? Adică nu știu prea multe mărci de BMW. Mai jos vă apare Dovald, dați pe el. Așteptați 40 de secunde. Sper că aveți puțină răbdare. Nu e mare chestie. Mai sunt 10 secunde. Aproape 10 secunde. Ok, după ce s-a făcut 00, dați pe click here to start the Dovald și așteptați să se încarce. Bine, cred că o să opresc filmarea și o să continui pe altă parte.